Bună ziua, frumoși mei lei, bine ne revedem, dragii mei. Astăzi facem etalarea pentru voi, etalare de iubire pentru luna mai 2024. După cum știm, vorbim despre toată lumea aici și despre cei care aveți o relație și despre cei care sunteți singuri, burlaci sau separați. În descriere vă las minutul exact ca să puteți să accesați foarte repede categoria care vă aparține și în comun vom avea 3 mesaje din acest minunat oracol. Așadar, rămâneți cu toții aici deocamdată ca să ascultați interpretarea acestor mesaje și apoi mergeți la categoria care vă aparține. Începem. Leu. Pentru toți leii, cei care au soare, luna, ascendent sau Venus în semnul leului, aceste mesaje pot rezona cu tine foarte bine. Hai să vedem care sunt aceste mesaje importante în legătură cu iubirea, care trebuie să le auziți de la mine. Și avem conformism. Wow! Cu ce te conformezi? Din punct de vedere emoțional. Cu ce stai și te mulțumești cu puțin? Ar putea să fie pentru unii dintre voi. Intuiție. Sau pur și simplu te conformezi cu o situație care este o bătaie de cap pentru tine, dar îți este foarte greu să ieși din acest blocaj mental, pentru că e ca un fel de 8 de spade mesajul ăsta. Și avem disfrută, bucură-te, da? Bucură-te sau deschide-te către bucuriile vieții, îmi vine să zic. Nu știu pentru cine este mesajul ăsta, dar aici avem acest aspect. Persoană de încredere, probabil că ne vorbește despre pentru cei care aveți o relație, posibil să ne vorbească despre faptul că ori tu trebuie să demonstrezi aici că ești o persoană de încredere, ori trebuie să ai încredere în celălalt. Într-o formă sau alta vorbim aici despre a-ți asculta intuiția, despre a te deschide să te bucuri de această viață, pentru că ești prea mult în mintea ta, prea mult stai și te gândești probabil la ce compromisuri poți să mai faci. Aici am un conformism, nu știu despre ce vrea de fapt să ne vorbească acest mesaj, dar vom vedea ce vor să spună și cărțile de tarot. Hai să vedem. Începem cu cei care aveți o relație, să vedem ce ne arată aceste cărți. Nu neapărat dinamica relației voastre, ci pur și simplu poate atmosfera emoțională, de ce nu? Hai să vedem. Lei care au o relație, dragii mei și frumoșii mei lei. Ok. 6 de monede. 9 de spade, vezi? Se apropie 9 de spade de acest mesaj. Închisoarea minții. Și aici avem coșmarul. 4 de spade. Ok. Pentru unii dintre voi aveți nevoie să vă puneți un cert echilibru, îmi vine să spun, în mentalul vostru. De prea mult timp stați și vă consumați pentru ceva anume. Un subiect anume care de mult îți consumă toată energia pe care corpul tău o produce. Avem o situație care pentru tine s-a transformat într-un coșmar în care probabil că n-ai mai dormit o noapte liniștit de foarte mult timp. Și aici e momentul să începi să meditezi, nu să meditezi ca să mai stai încă în gândire, da? În gânduri prăpăstioase sau în coșmar, ci în a te opri, în a îi pune o pauză minții tale, pentru că te-a dezechilibrat, ești într-un coșmar de mult timp, dar coșmarul vine să spun că e provocat de tine, atenție. Nimic nu-ți mai convine probabil în relația ta, e ca și cum băi, îmi bat capul de atâta vreme și tot încerc să echilibrez și tot încerc să fac și aia și aia și aia. Eu am rămas fără energie, mă îmbolnăvesc aici și nu reușesc să echilibrez nimic. Ei bine, aici se spune, nu-ți mai bate capul, pune mâna și ia-ți o pauză, îndepărtează-te un pic din punct de vedere mental, pentru că mintea ta este foarte activă, dar e activă doar pe negativ.
ca să te poți tu reechilibra, ca să poți tu să vezi că de fapt nu ai de ce să mai stai să-ți bați capul, îmi vine să zic, da? Pentru că aici este unde tu intri în acest joc al minții, intri și nu vezi nicio ieșire din situație și nu faci decât să te consumi. Aici este exact invers, ni se spune pune mâna și bucură-te de viață, deschide-te și încearcă să te relaxezi un pic, pentru că prea mult stres mental văd aici. Eu cred că aici cu mesajul ăsta cu intuiția e ca și cum tu știi că trebuie să schimbi un pic placa, da? Trebuie să schimbi placa minții tale, pentru că aici tu trăiești pe pielea ta coșmarul pe care ți l-ai construit, îmi vine să spun, nu tu, mintea ta, pentru că mintea noastră ne controlează, dragii mei, ne place să recunoaștem sau nu, suntem sclavii gândurilor noastre, da? Din punctul meu de vedere, cine nu crede, uite aici, că te îmbolnăvești singur. Da? Cam asta e aici. Hai să vedem mai departe. 5 de bâte. Nebunul și steaua. Nebunul și steaua ne marchează foarte clar ce se întâmplă și ce... E ca și cum aici lupta ne spune, ne arată, această combinație ne arată lupta dintre voi doi, contrazicerile dintre voi doi. E ca și cum amândoi vreți același lucru, amândoi vreți să începeți un nou capitol, amândoi vreți să e o luptă, dar nu e că e luptă cum e 5 de spade, nu? E pur și simplu fiecare o ține pe a lui și fiecare are adevărul lui aici, da? Și e ca și cum niciunul dintre noi nu o să lase, nu o să renunțe la părerea lui că are adevărul, da? Nebunul ne arată foarte clar că e momentul să vă eliberați de toate prostiile astea, pentru că am mai spus 5 de bâte pentru mine sunt certuri tâmpite. Ne certăm ca fraierii, așa pentru că ne plictisim probabil sau pur și simplu construim aici în mintea noastră scenarii. Facem din Țânțar Armăsar. 9 de spade este o carte de Țânțar Armăsar, da? Am mai zis. Și ne certăm ca fraierii, în loc să dăm drumul odată, în loc să zicem gata, hai, ștergem cu buretele tot ce s-a întâmplat, o luăm de la zero, o luăm de la zero într-un mod autentic, într-un mod real, într-un mod în care să construim un viitor. Steaua este cartea viitorului. Dar ce facem noi că nu putem să accesăm viitorul dacă stăm și o ținem pe a noastră langa, fiecare cu adevărul lui, fiecare cu părerea lui și aici nu ai niciun acord între voi. De aia spun că sunt certuri tâmpite. Da? Acum, dragii mei, voi știți. Eu ce simt asta e aici. As de cupe. Roata norocului. 2 de monede. Foarte interesant. 6 de spade. Energia. 6 de spade ne arată că într-adevăr veniți dintr-o zonă zbuciumată. Nu a fost ușoară ultima perioadă din viața voastră. Relația voastră n-a trecut printr-o perioadă ușoară, a fost complicată. Aici poate că au avut loc multe traume, vine să spun, da? Fiecare cu trăirile lui, dar relația nu a fost pe roze în ultima perioadă. Dar aici se poate recupera, dragii mei, tot. Deci aici avem conotația de împăcare, conotația de renaștere, dacă vrei, într-un fel sau altul. Se poate schimba situația ca voi să puteți să vă creați un viitor frumos și relația să crească și relația să înflorească din nou, da? Pentru că avem această conotație atâta timp cât nu mai stați să mai tot, cum spun, să puneți în balanță. Mie ce-mi vine să spun aici că se pune în balanță?
Eu nu știu dacă unii dintre voi ați avut de-a face cu o aventură. Nebunul a căzut în centrul acestei talări. Unul dintre voi, dacă a avut de-a face cu o aventură, aici balanța în care se pune relația asta este asta. De ce? Pentru că n-a fost corect. E ca și cum tot timpul se aduce pe masă discuția aventurii, nu-i corect. De ce și de ce și de ce și se ține langa cu de ce-ul. De-aia spun că aici nu e prima oară când se pune și se cântărește de ce ai făcut, că n-a fost corect. Nu știu dacă e vorba de reproșuri neapărat, dar aici e vorba de a repeta un tip de comportament dual, un tip de comportament nesigur, un tip de comportament în care unul dintre voi era tot timpul, hai să spunem așa, nesigur unde poate duce relația asta dacă a avut loc o aventură. Dacă nu vorbim despre o aventură aici, pur și simplu ni se spune pentru voi că e momentul să faceți acele schimbări necesare în a nu mai ține langa cu aceeași poveste, ci să se schimbe felul în care se fac lucruri în relația asta și să pună mâna să se ia o decizie. Pentru că mie vine să spun din nou, nu știu dacă tot la voi am spus în altă ocazie, dar mie vine să spun că e păcat. Eu simt aici că e ca și cum e păcat să o mai țineți atâta langa. Ori luați o decizie și schimbați macazul comportamentului vostru și nu mai stați așa, nu știu, pe contre ca nebunii, nu? nu mai înfloriți, nu mai faceți în țara armăsar, nu mai exagerați, da? Pe o exagerare mentală pe negativ. Și să schimb macazul înspre, e ca și cum alege să schimbi comportamentul, alege să vrei să existe o creștere reală a acestei relații, să îți realimentezi emoțional partenerul, să te lași alimentat de partener, pentru că aici e un as de cupe care dă pe din afară de iubire. Cred că amândoi sunteți persoane care aveți multă iubire de oferit, dar tot atât de multe contradicții și exagerări și adevăruri supreme, fiecare cu adevărul lui și nimeni nu vrea să renunțe la adevărul lui, duce sau face ca această relație să trăiască în continuare un coșmar. Și aici este exact invers. Ni se spune să, într-un fel sau altul, să începeți să deveniți sinceri și generoși din punct de vedere emoțional unul față de celălalt. Nu mai stați nici în dubii, nu mai cântăriți, nu vă mai consumați, nu vă mai bateți capul, chiar dacă aici a avut loc o aventură, puneți mâna și dacă tot nu vă despărțiți, faceți ceva cu acest aspect, da? Deci aici e ca și cum, băi, nu mai țineți pe voastră, punct, nu mai am altceva de zis. Pentru că stați și în loc să vă bucurați de o relație care doar în mâna voastră stă să se schimbe situația sau dinamica relației voastre, intuiția voastră vă tot zice, băi, hai deodată, ieși din mintea ta, nu o mai ține pe ta, nu mai fă așa, încearcă să ai încredere în persoana asta pentru că poți să ai încredere în ea, chiar dacă poate pentru unii dintre voi a căzut într-o aventură. Nu, ideea este că eu simt că aici de foarte mult timp se ține langa situația asta și ori, da? Deci aici ultima carte a fost doiul de monede. Ori decideți ce faceți cu relația asta, ori stați așa și o să vă mai scoateți ochii și o să mai stați în coșmarul ăsta până la adânci bătrânețe. E alegerea voastră. E alegerea voastră. Da? Voi știți ce trăiți, dragii mei. Eu nu mai am altceva de spus. Știu că eu mă înfierbând repede și mi se pare așa că câteodată dau așa niște răspunsuri radicale. Probabil că nu ar trebui să încerc să fac etalările altcumva.
Dana, probabil că asta e crucea mea, eu așa trebuie să fac cu etalările, că eu nu mă regăsesc să fac altfel etalări. Da, ok, am terminat cu voi, începem cu cei care sunt singuri, da, burlaci sau separați, lei care sunt singuri, să vedem ce le aduce această lună mai pe plan amoros. La voi avem aceleași mesaje de oracol, mergeți în introducere să ascultați ce am spus acolo, să vedem cum le conectăm cu ce spune tarotul pentru voi în această lună mai. Pași de monede, 3 de spade, 2 de spade. Mie vine să spun că pentru unii dintre voi aveți aici o persoană, poate fi o persoană mai tânără decât voi, care este interesată în persoana voastră, dar voi sunteți foarte sceptici și sunteți foarte pe protecție, ca și cum tu nu poți să vezi în momentul de față că persoana asta sau invitația persoanei astea este una sinceră. Nu puteți să vedeți, pentru că sunteți pe protecție de mie nu mai îmi trebuie altă relație pentru că am suferit destul sau am suferit îndeajuns în iubire. Și aici văd o persoană interesată care vine cu o propunere serioasă sau cel puțin este o invitație serioasă. E cineva care este interesat de tine. Hai să vedem mai departe. 2 de bâte, regina de bâte și 4 de cupe. Persoana asta este o persoană care e destul de timidă, îmi vine să spun, nu e o persoană atât de îndrăzneață ca tine, sau mă rog, poate fi o energie de pământ, care energiile de pământ sunt mai lente, dragii mei, da? Sunt mai rușinoși, sunt mai introvertiți, îmi vine să spun, sunt mai, nu se expun atât de mult cum se expun zodiile de foc, nu? Pe tine te am aici în esența ta, regină de bâte, dar această persoană se simte mult mai inhibată, îmi vine să spun, are planuri, pare că are planuri serioase în ceea ce te privește, dar energia ta și faptul că pe tine te vede, sau cel puțin dacă tu nu ești pe protecție, această persoană te percepe rece și distantă, da? Și rănită, cu traume. Persoana asta te percepe, indiferent că e mai tânără ca tine sau nu. Regina de bâte este persoana vie, indiferent cât de mult a fost rănită, este o persoană care încrezătoare în viață, o persoană care se ridică foarte repede de la pământ, dar din atâta suferință regina de bâte poate deveni nu crudă, pentru că nu, regina de spade poate fi crudă, dar regina de bâte poate deveni foarte egoistă și să zică, egoistă și capricioasă îmi vine să zic, și poate să zică că îi găsește nod în papură oricărei persoane care ar încerca să aibă ceva serios. Cam pe aici observ că este energia ta, așadar, hai să vedem mai departe, pentru că eu această persoană o văd că are niște planuri în legătură cu tine. Diavolul, wow, se simte foarte atransă de tine persoana asta. Te vede ca fiind persoana ideală pentru ea. Foarte multă magnetism și foarte multă atracție. Ești ca și cum ar fi... Tu ești persoana care întotdeauna și-a dorit o atenție mare. Nu știu cine poate să fie această persoană. Poate fi un Capricorn, aici am și Taur și Capricorn am. Poate fi și Balanță pentru alții dintre voi. Avem la capătul cărților Cavalerul de monede. Cavalerul de monede poate fi că această persoană îndrăznește să facă un pas, mai face un mic pas spre tine, da? În primul și în primul rând ar putea să fie aici
intenția acestei persoane de a se apropia de tine, dar încă nu are curaj cumva pentru că te vede pe tine sau te percepe, după cum am zis, în gardă, sau în același timp te vede foarte poate privești de sus această persoană, da? Pentru că aici avem această combinație care ne arată un egoism, care ne arată un ca și cum aici se uită așa la el și zice, ce vrei mă, puță mică, nu știu. E o persoană mai tânără. Și probabil că dacă tu ești femeie, de exemplu, o persoană mai tânără este interesată și tu îl iei așa cumva peste picior. Eu nu știu de ce simt chestia asta peste picior. Atenție, dacă știi că te regăsești în ceea ce spun, de-aia îmi lasă foarte mult impresia că persoana asta nu că e un visător, pentru că suita de monede nu e visătoare, dragii mei. Suita de monede este foarte, foarte realistă. Și indiferent dacă persoana asta este mai mică decât tine, de exemplu, din punct de vedere al vârstei, intențiile sunt serioase și intențiile sunt planuri pe termen lung, îmi vine să zic. Ideea este că din ce în ce se simte mai atrasă și ar putea să cadă în partea obsesivă. Zodiile de pământ au fixismul obsesiei de a... E ca și cum nu mă las până când nu voi avea. Da? De lăsat nu se va lăsa. Dar cum o intimidezi sau cum se simte intimidată, cel puțin în momentul de față, este pur și simplu stă în umbră, îmi vine să zic, și plănuiește o cucerire. Ar putea să-ți facă ceva romantic, ar putea să vină următorul pas să fie unul de a te, nu știu, să-ți aducă ceva sau să facă o scenă romantică. E pe punctul de a crea ceva. Îi stă mintea la a crea un scenariu în care să te cucerească cu orice preț. Foarte creativă este, persoana asta. Mi se amestecă, doar ce am filmat în spaniolă, am rămas cu gândurile spaniole în cap. Da? Deci planifică, aici persoana asta planifică o cucerire foarte creativă. Nu știu ce să zic, la ce te poți aștepta, pentru că poate fi orice. Acum pe tine te văd foarte neinteresată sau neinteresat în persoana asta. De ce? Pentru că ai suferit. Ideea cu suferința este plauzibilă, da? Se poate înțelege că ai suferit, poate fi de curând, poate, nu știu, ai fost trădat sau ai fost, nu știu, ai rupt o relație, aici ai ceva care încă sângerează, nu s-a cicatrizat. Tu pari a fi plină de viață și pari a fi foarte, nu știu, ca și cum arăți așa o fațetă de dă-l naibii că am suferit, dar na, asta este, viața merge înainte, da? E ca și cum aici ești pe flow, ești pe, da, eu mă bucur de viață, nu contează că am suferit, da, normal, am suferit, dar, da? Dar în același timp, nefiind cicatrizată rana asta de suferință, este ca și cum aici tu ai în același timp masca a fericirii, a nepăsării cu regina de bâte, dar în același timp ai și nu știu dacă e neapărat puterea ta personală în momentul de față. E ca și cum atragi foarte mult privirile și le atragi pentru că strălucești altfel, îmi vine să zic.
E ca și cum o inimă rănită, într-o personalitate atât de puternică, face să-ți dea o altă strălucire. Și de aia există, probabil, persoana asta care, chiar dacă e mai mică decât tine, să se simtă într-un mod obsesiv atrasă de tine și să vrea să te cucerească. Nu contează cum, va inventa ceva să te atragă în planurile ei, nu? Dar pe tine te văd vorbind cu persoana asta, eu cred că știi cine este. Doar că nu-ți ceva, ori ție nu-ți place ceva la persoana asta, ori ție ți se pare că ar putea să cazi într-o legătură toxică, ori aici ar putea să crezi tu că vine cu vrăjală, e ca și cum îți zici, nu trebuie mie, mă, că e prea mic față de mine persoana asta și nu știu dacă, mi-e vine să spun că unii dintre voi o să ziceți sau vă ziceți vouă cum să intru într-o relație cu o persoană mai mică decât mine, pentru că eu aș putea să-i fac rău, da? Pentru că aici regina asta de băte privește diavolul ăsta. Și ca și cum eu am putere să fac ce vreau din persoana asta, să-l manipulez cum vreau, să fac ce vreau eu și până la urmă săracul o să sufere. Da? Deci e și chestia asta pentru unii dintre voi și conștiința asta de a-l refuzi pentru că nu vrei să-l faci să sufere în viitor, nu? Acum, cărțile de oracol ne spun că această persoană este de încredere, așa cum am spus mai devreme din tarot. Tu ai aici o anumită reținere în ceea ce privește diferența de vârstă, probabil. Poate n-ar trebui să fie o piedică. Pur și simplu aici ni se spune să te bucuri. Tu deschide-te și bucură-te și vezi ce. Vezi ce? Iese de aici. Nu știu ce să zic altceva, pentru că în cazul vostru este foarte clar ce vrea, de fapt, această etalare să ne scoată în evidență. No. Intuiția ta o ai cu tine, ascult-o, dar încearcă să nu asculți doar pe a te proteja, da? Doar pe gândindu-te la ultima rană pe care ai avut-o, nu. Încearcă în ansamblu să vezi ce-ți spune intuiția ta. E bun, nu e bun pentru tine, e... Da? Cam asta e ce pot să zic. Nu pot să zic altceva, dragii mei. Da? Nu mai am altceva. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ceau!